Vă salut! Astăzi vă voi vorbi despre invazie. Există două tipuri de invazie, una clasică cu armate și arme superioare, folosite de obicei de imperii, iar cel invadat nu poate răspunde, că nu are cu ce, sau invazie modernă, ceea ce s-a întâmplat cu noi în 1989, prin paralizarea sistemului defensiv. Originea acestui tip de invazie este în perioada medievală, când armatele cuceritoare, ca să nu mai piardă timp și bani și energie, își trimiteau scoadele într-o cetate, de acolo corupeau, racolau niște trădători care în toiul nopții, când nimeni nu se aștepta, se duceau și deschideau porțile, pe unde, desigur, intrau armatele invadatoare și astfel cetatea era pierdută. Ceva de genul ăsta s-a întâmplat și la noi în decembrie 1989. Mai exact, când persoane din eșalonul 2 de putere din principalele instituții represive, mă refer aici la armată, securitate și miliție, pur și simplu au blocat răspunsul eficient a acestor trei instituții la micul protest, la mica revoltă ce s-a înfiripat întâi în Timișoara, după aia a apărut în Sibiu, în București și în alte orașe. Inclusiv miliția, care e cea mai slabă dintre instituțiile represive, avea puterea să oprească această revoltă cu niște arme mai slabe, așa, pistoalele alea Carpați, care duceau până pe la vreo 500 de metri, puteau să omoare undeva până pe la 50-70 de metri. După aceea puteau să rănească și puteau să rănească serios. 10 milițieni din ăștia puși în puncte strategice, undeva în jurul unui astfel de protest, prin apartamente, puteau speria mulțimea. Și astfel nu mai aveam noi nicio mascaradă, nicio tragedie, nimic. Da? Ei, ca să nu se întâmple asta, capii miliției au fost scoși din joc printr-o diversiune grotescă, dar genială, cum s-a întâmplat și cu celelalte instituții. Generalii Nuță și Mihalea, care erau capii după ministrul de interne, Postelnicu. Da, deci, practic, era un fel de cap de stat major, ca să zic așa, al miliției. Ei au fost trimiși la Timișoara pe 20. De fapt, toți au fost trimiși pe 20, nu pe 17, așa cum ne-au mințit. Încor o armată de dezinformatori din 89 până încoace. Da. Și de acolo s-au întors la București pe 23, au plecat pe 22, trebuia să ajungă, mă rog, n-au mai ajuns. Cu trenul de la Arad au luat trenul, iar la Deva au fost arestați de astfel de oameni racolați anterior de serviciile secrete occidentale. Au fost puși într-un elicopter și au fost mințiți probabil că orică îi duc la București, orică îi duc la Sibiu, nu știu cum, că n-am fost acolo. Dar aproape de Alba Iulia au fost doborâți. Deci erau cei mai importanți generali din miliția română, Nuță și Mihalea. Au fost doborâți. Nu există pe nicăieri consemnat într-un jurnal de bord doborârea acestui elicopter în care se aflau cei doi, evident și echipajul și mai mulți, ceea ce denotă că cine a tras în acest elicopter nu a făcut parte din armata română. Doar armata română avea astfel de arme de forță antiaeriană. Miliția și securitatea nu avea. Deci probabil că a fost un avion din ăla invizibil pe radar, sau știu, o dronă care se vede mai greu și care a doborât astfel de elicopter, pentru care, încă o dată spun, nu s-a găsit, nu există un jurnal de bord al armatei. Deci asta este iarăși o invazie clasică aici, punctul ăsta de doborâre. Dar uciderea lor face parte din invazie modernă. Pe de altă parte, armata, cum a fost decapitată? Pe undeva
Prin 14-15, imediat după ce câțiva enoriași s-au strâns în jurul casei pastorului Laszlo Tőkés, în zona Banatului, unitățile militare au fost alertate că armate străine ar fi pătruns pe teritoriul României. Asta s-a chemat alarma Aradul cel Frumos. Numai acolo în zonă. După aceea, după 22 încolo, au apărut și în alte zone, dar undeva în 14-15, alarma respectivă a funcționat în Banat, în zona Banatului, la Timișoara. Asta a avut două efecte. Mai întâi, că trupele de securitate, scutierii, ce e jandarmeria astăzi, a fost paralizată să nu iasă și să rezolve foarte ușor, cum am văzut pe 10 august, că se poate rezolva, mai mult sau mai puțin represiv, o adunare care undeva la pe 14, 15, 16 avea undeva la 200 de oameni, majoritatea enoriași. Între ei erau infiltrați și niște securiști din ăștia, din eșalonul 2, care ațățau lucrurile. Deci asta a fost una. Pentru că dacă armate invadatoare au pătruns pe teritoriul României, nu jandarmeria sau cum se numeau atunci scutierii, unitățile de securitate trebuiau să ocupe, ci armata. Și armata chiar asta a făcut. A ieșit pe stradă. Dar asta a fost o acțiune dezinformațională prin care s-a creat o falsă cauză a unor lunetiști care au împușcat pe la balcoane sau prin străzi lăturalnice oameni la Timișoara. Nu protestatari. Protestatari au fost foarte puțini uciși. Foarte, foarte puțini. Majoritatea celor uciși la Timișoara au fost uciși la balcoane. Erau apolitici. Asta s-a întâmplat pe 16 și 17 decembrie. În discursul televizat de pe 20 decembrie, ținut de Ceaușescu, nu vorbește nimic de invadarea spațiului românesc de trupe. El vorbește doar de Laszlo Tőkés și de huliganii care spărgeau vitrine sau au intrat peste unitate militară. Asta ce înseamnă? Că nu i s-a spus decât târziu, pe 22 decembrie. Nici în mitingul de 21 n-a vorbit despre intrarea armatelor străine, însă a vorbit la procesul stalinist, căruia i-a căzut victimă. Deci abia pe 25. Dar el a aflat pe 22. Și a crezut, asta a fost slăbiciunea lui, a crezut că această informație a fost tăinuită de Milea, de generalul Milea, adică capul principalei instituții de apărare a țării, armata. Și a crezut că Milea a trădat. Nici Milea n-a știut de așa ceva. Milea a fost împușcat de un civil pentru că a tras prost, nu i-a nimerit inima, i-a nimerit plămânul, i-a provocat o hemoragie din care putea să moară, dar putea să fie salvat dacă nu ar fi fost astfel de agenți racolați, inclusiv în sistemul sanitar, și nu l-au tratat. Ba dimpotrivă, l-au asfixiat. Există unele teorii care spun că, adică au găsit urme, că generalul Milea a murit asfixiat la omor mai devreme. Ceaușescu a crezut că s-a sinucis. Și iată cum ai paralizat deodată și armata, și securitatea, și miliția. Cel mai important din toată ecuația asta este că Ceaușescu nu a dat ordine să se tragă la Timișoara. El a dat ordine, într-adevăr, pe 22 ca militarii să apere țara de invadatori și să-și ia muniție de război pentru invadatori. După care, șmecherii care au umblat la butoane, în ghilimele, au modificat înregistrările să pară că el a dat ordin să se tragă în demonstranți. De adevăr, genială acțiune de manipulare. Dar în felul ăsta, iată că întreg sistemul defensiv național a fost pur și simplu pus la pământ și s-a putut în numele șefilor da informații false, dezinformări încrucișate, în așa fel încât instituțiile represive s-au împușcat între ele, unități ale armatei s-au împușcat între ele, unele dintre ele au împușcat și civili și așa s-a creat undeva la vreo 750 de morți în mascarada din 89. Și de atunci noi suntem într-o invazie continuă, efectiv populația României scade de la an la an,
până când o să dispărem. Asta este invazia contemporană. Să aveți o zi bună!